A încercat să facă o faptă bună, însă s-a ales cu proces verbal. Un sătean din județul Caraș-Severin a fost sancționat pentru că a reparat 6 bănci și o masă, fără aprobare. Gospodarul a primit un avertisment de la poliția locală pe motiv că a încercat să restaureze băncile din fața căminului cultural, fără să fi cerut acordul primăriei înainte. Pentru fapta sa, bărbatul a fost răsplătit cu un proces verbal pe care l-a semnat cu mențiunea că recunoaște și regretă fapta. Acest eveniment bizar a împărțit internauții în două tabere. Majoritatea s-au arătat indignați, însă sunt și voci care susțin că avertismentul este justificat. Până la această oră, primarul a refuzat să facă vreun comentariu.